Hei, salut! În sfârșit vremea s-a îmbunătățit și e momentul perfect să plantăm cartofi în grădina instant. Săptămânile trecute am avut temperaturi de până la -9 grade, așa că am așteptat cu răbdare să treacă acest ultim val de frig. Sper că e chiar ultimul. Cartofii mei au stat cuminți la încolțit și uite ce colți sănătoși și puternici au făcut. Așa că hai să-ți arăt cum îi plantez sub fân și carton. Și cum un lucru bun nu vine niciodată singur, acest videoclip nu este doar despre cartofi. Rămâi până la final și vei afla nu doar ce este o ghildă, ce este plantarea în companie și cum te ajută să ai culturi mai bogate și mai sănătoase cu mai puțin efort, dar și care sunt cei mai buni 12 companioni pentru cartofi și de ce merită să iei și tu în grădina ta. Și dacă te întrebi cum poți să creezi și tu o grădină instant ca cea în care urmează să plantezi, am o veste bună. Am inclus în recomandările de la finalul acestui videoclip materialul în care îți arăt cum să faci o grădină instant de la A la Z pe orice tip de teren. Ai o melodie preferată? Poate una populară, poate ceva clasic, o piesă veche sau una modernă? Înainte să te întreb de ce vorbim despre muzică într-un videoclip despre cartofi și plantare, te invit să îți imaginezi cum ar suna melodia ta preferată dacă ar fi cântată de un singur instrument. Ar mai avea același impact? Ar mai trezi în tine aceleași emoții? Poate că ar fi plăcută, dar cu siguranță nu ar mai fi melodia care te mișcă profund. Fiecare instrument aduce ceva unic și contribuie la crearea unui întreg. Împreună, ele creează profunzimea, ritmul, armonia și complexitatea care fac ca piesa ta preferată să fie atât de specială. La fel este și în grădină. Imaginează-ți o cultură de cartofi ca pe o compoziție muzicală. Dacă pui cartoful singur, sigur, va crește, dar ai un singur instrument în toată orchestra, iar sunetul grădinii tale va fi plat și monoton. Nu ai alte instrumente cu care cartoful să relaționeze și să interacționeze, așa că lipsesc diversitatea, armonia și complexitatea întregii piese. În permacultură, această compoziție armonioasă, diversă și complexă se numește policultură. Policulturile nu sunt simple amestecuri de plante. Ele se bazează pe interacțiunile dintre specii sau, mai bine spus, pe interacțiunile dintre funcțiile acestora. Pentru a construi cele mai eficiente ansambluri de specii, avem la dispoziție un concept cheie în permacultură, anume ghilda. O ghildă poate conține doar plante sau o combinație între plante și animale. Atunci când creăm ghilde exclusiv formate din plante, vorbim despre plantarea în companie. În lumea naturală întâlnim adesea ansambluri formate din specii diferite de plante și animale care coexistă în același spațiu. Și dacă le observăm cu atenție, vom descoperi o serie de beneficii reciproce care rezultă din această conviețuire. Toate susțin bunăstarea întregului ansamblu. Un exemplu fascinant este cel al păsărilor care stau de veche și anunță și alte specii prin sunetele lor de avertizare că în preajmă sunt prădători. Așadar, atunci când planificăm o ghildă de plante sau o plantare în companie, așa cum căutăm mereu să facem în policulturi, scopul nostru principal ar trebui să fie acela de a maximiza beneficiile pe care fiecare specie aleasă le aduce celorlalte specii. Ne dorim ca fiecare plantă aleasă să aducă ceva valoros ansamblului: protecție, nutrienți, umbră, susținere sau alte funcții utile. În același timp, urmărim să adăugăm elemente care ne ușurează nouă munca și care reduc sau chiar elimină nevoia de resurse exterioare, cum ar fi pentru fertilizare sau pentru protecție la dăunători. Astfel, asemeni unei simfonii, o ghildă de plante este un ansamblu armonios de specii adunate în jurul unui element central. Acestea interacționează cu el și între ele pentru a-i susține sănătatea, pentru a ne ușura munca de administrare și pentru a atenua efectele adverse venite din exterior. Toate contribuie la sănătatea și reziliența întregului ecosistem creat.
Și haideți să vedem care sunt posibilele funcții pentru care selectăm anumite specii de plante în ghildele noastre. Rețineți, nu alegem o specie pentru că ne place sau dă bine, ci pentru funcția sau funcțiile pe care le poate îndeplini în întregul ansamblu. Și cu cât mai multe funcții poate îndeplini o plantă, cu atât mai valoroasă ea devine pentru întregul ansamblu. În același timp, mai multe specii pot îndeplini aceleași funcții. Prin urmare, cu cât avem mai multe elemente care să îndeplinească aceeași funcție, cu atât mai rezistent devine sistemul pe care îl creăm. O primă funcție este aceea de a reduce capacitatea plantelor din flora spontană de a se instala în grădinile noastre. Aici putem selecta plante joase care cresc la nivelul solului și îl umbresc, reducând capacitatea semințelor spontane să germineze. Totodată îl protejează și de eroziune și de evaporare. O altă funcție foarte importantă este aceea de a oferi protecție la dăunători, în diferite moduri. Putem selecta plante care, prin rădăcini sau frunze, emană substanțe de natură să îndepărteze dăunătorii. Spre exemplu, Nasturtium este o plantă care emană prin rădăcini substanțe ce îndepărtează musculița albă la tomate sau agrișe. Un alt exemplu îl reprezintă crăițele, care și ele emană prin rădăcini substanțe ce inhibă dezvoltarea ierbii și mai ales a nematodelor care atacă rădăcinile. Crotalaria este și ea o plantă extraordinară în acest sens, ea fiind capabilă să captureze și să elimine prin rădăcinile ei diferiți dăunători sau paraziți, mai ales pentru speciile de citrice și solanacee, tomate, vinete, cartofi. Un alt mod prin care speciile de plante alese pot contribui la protecția împotriva dăunătorilor este prin atragerea și găzduirea prădătorilor care se hrănesc cu aceștia. Spre exemplu, plantele din familia compozite sau umbelifere sunt un magnet pentru gărgărițe, viezi parazitare, crisope sau sirfide, toți fiind prădători naturali ai insectelor dăunătoare. Aici regăsim mărarul, feniculul, coriandrul, morcovul, chimionul, coada șoricelului, vetricele sau margaretele. Încă o funcție pe care o căutăm în plantarea în companie este aceea de îmbogățire a solului cu nutrienți și minerale și de creștere a cantității de materie organică. Tătăneasa este un excelent bioacumulator de minerale ce creează în același timp cantități mari de materie organică. La fel și urzicile. Tot în spectrul îmbogățirii solului cu nutrienți avem și plantele leguminoase, care fixează azotul în sol prin simbioza pe care o dezvoltă cu anumite clase de bacterii. Facelia, salcâmul, arborele de mazăre, crotalaria, fasolea, mazărea sunt specii pe care le putem selecta pentru această funcție. Putem de asemenea selecta plante care să îndeplinească funcții de protecție la factorii climatici, cum ar fi împotriva secetei sau împotriva evaporării excesive datorată vântului. În categoria plantelor cu rol de protecție, un loc foarte important îl ocupă grupa plantelor de sacrificiu. Practic, aceste plante le selectăm pentru a atrage și devia dăunătorii de la elementele principale pe care dorim să le protejăm. Acestea sunt doar câteva dintre funcțiile pe care le putem integra prin selecționarea atentă a speciilor în plantarea în companie și fiecare grădinar își poate crea propriile ghilde pentru ceea ce dorește să cultive. Ținând cont de toate aceste lucruri, iată ghilda pe care am ales să o construiesc pentru cartofi. Fiecare specie am selectat-o pentru una sau mai multe funcții utile în sistemul pe care îl creez. Am selectat plante pentru protecție împotriva dăunătorilor și bolilor, plante capcană și de atragere a prădătorilor naturali, plante pentru îmbunătățirea solului și creșterea fertilității, dar și plante cu valoare adăugată pentru noi și pentru viața din sol. Iată deci cei 12 companioni promiși la început. Hreanul respinge gândacul de Colorado și alți dăunători ai rădăcinilor datorită compușilor săi sulfuroși puternici. Usturoiul ajută la creșterea rezistenței la boli, compușii săi sulfuroși, ținând la distanță acarienii păianjeni, afidele și anumiți gândaci. Prazul este tot o plantă din familia Allium, ce contribuie la respingerea unei game largi de dăunători, printre care și afidele. Nasturtium sau condurul Doamnei acționează ca plantă capcană, atrăgând afidele și gândacii purici, cunoscuți ca și gândaci săritori, protejând astfel cartofii de diferite atacuri.
Crăițele, prin rădăcinile lor, eliberează substanțe ce îndepărtează nematodele și o serie de dăunători comuni. De asemenea, inhibă creșterea ierbii. Gălbenelele resping afidele și nematodele dăunătoare care formează noduli pe rădăcini. În același timp, atrag insecte benefice precum buburuzele sau sirfidele. Coriandrul, mărarul, coada șoricelului, chimenul, pătrunjelul atrag gărgărițe, viesi parazitare, crisope și sirfide, toți prădători naturali ai multor dăunători. Busuiocul respinge afidele și unele tipuri de gândaci. Inul emite un miros amar, ușor rășinos, care poate confuza gândacul de Colorado, reducând șansele ca acesta să detecteze cartofii din apropiere. În același timp, florile sale atrag insecte benefice, precum sirfidele și viespile parazitare, iar rădăcinile contribuie la îmbunătățirea structurii solului. Fasolea tufă, o leguminoasă care fixează azotul în sol, prin simbioza pe care o dezvoltă cu bacteriile din clasa Rhizobium. Ea îmbogățește fertilitatea solului și este benefică în special pentru plante mari consumatoare de resurse, cum este cartoful. În același timp, oferă o cultură secundară comestibilă excelentă. Tătăneasa este un acumulator de minerale și sursă bogată de materie organică. O altă plantă leguminoasă foarte valoroasă este crotalaria. Nu am încă semințe, dar le voi procura foarte curând. Aceasta are un rol dublu. Odată îmbunătățește fertilitatea solului și, în al doilea rând, reduce populația de nematode dăunătoare. Este în special benefică pentru culturile de solanacee, adică vinete, tomate, cartofi. Pe lângă toate funcțiile pe care le vor îndeplini, toate plantele pe care le-am selectat pot fi considerate și culturi secundare, fie prin valoare alimentară, medicinală sau aromatică. Astfel, ghilda cartofului nu este doar o rețea ecologică de sprijin, ci și o sursă suplimentară de hrană și utilitate pentru noi. În același timp, această diversitate la nivelul plantelor contribuie la o diversitate biologică mai mare în sol. Fiecare specie de plante cultivă în jurul rădăcinilor sale o comunitate distinctă de microorganisme benefice, bacterii, fungi, protozoare, care joacă un rol esențial în ciclurile nutrienților, în sănătatea solului și în rezistența sistemului în fața dezechilibrelor. Cu cât avem o diversitate mai mare de plante, cu atât vom avea o viață microbiană mai variată și mai bogată în sol, ceea ce contribuie la o grădină mai sănătoasă, mai roditoare și mai rezilientă în timp. Și pentru că mulți dintre voi m-ați întrebat cum cultiv concret sub fân și sub carton, haideți să vă arăt. Este foarte simplu. Pentru a planta, voi face mai întâi un buzunar în fân, până ajung la carton. Cartonul am să îl perforez cu acest instrument pe care îl puteți înlocui cu orice aveți la îndemână, care să fie puțin ascuțit. Și vreau să vă arăt, cartonul sub fân este ud. De la ploile care au fost acum ceva vreme, adică au trecut niște zile bune de când nu am mai avut ploaie și cu toate astea sub fân mediul este umed, s-a păstrat umiditatea, da? Avem apă, ceea ce este esențial pentru orice am vrea să cultivăm. Haideți să vă arăt. Ia uitați cum se prezintă lucrurile în acest buzunar. Da? Avem un sol umed. Uitați, cartonul este umed. Acest buzunar este la nivelul solului. Da? Deci în acest buzunar ne aflăm la nivelul solului și ce vom face este să luăm un cartof, să îl așezăm cu minte în buzunarul creat, să-i punem un pic de compost, așa, îi punem un pic de compost și apoi îl acoperim la loc cu fân. Și nu vă îngrijorați, cartoful are puterea să treacă prin tot acest fân. Bun, am să pun un băț
să știu că aici am un cartof. Pe următorii îi voi lăsa descoperiți ca să îmi rămână locația, să pot vizualiza exact unde sunt cartofii puși pentru a planta apoi speciile suport. Cum plantăm speciile suport? La fel, voi face un buzunar în fân. Ia uitați, am ajuns deja la carton. Voi mărunți un pic. Voi mărunți aici cartonul. Voi adăuga o mână de compost. Voi adăuga un pic de compost în acest buzunar. Așa. Avem o boabă de fasole care o acoperim frumos în buzunarul de compost. Dacă aveți răsaduri, sistemul este același. Faceți buzunarul, găuriți, perforați cartonul până când ați trecut și ați ajuns la pământ și puneți răsaduri în buzunarul creat, iar apoi îl aranjați frumos să stea în buzunar. Pentru că aici am semințe, voi lăsa buzunarul, spre deosebire de cartofi pe care am să-i acopăr complet, aici voi lăsa buzunarul ușor deschis pentru a facilita germinarea semințelor. După ce au început să apară, o să strâng buzunarul în jurul plantei pe măsură ce crește, dacă e nevoie. Așa urmează să cultiv toate cele 4 rânduri, așa că urați-mi spor la treabă! Am pus cartofii în primul rând și haideți să vedeți cum arată. Știu, nu am plantat la distanța corespunzătoare, distanța standard, însă cât avem mai multe plante pe sol, cu atât ele cresc mai bine. Sau, altfel spus, cu cât avem mai puține spații goale, neocupate, nișe neocupate într-un sistem, cu atât mai bine se descurcă elementele ce fac parte din acel ecosistem. Și mai ales atunci când plantăm în companie și selectăm cu intenție speciile pe care le aducem la un loc. Așa că haideți să vă arăt buzunarele pe care le-am făcut pentru cartofi cu compost în interior. Haideți să vedem aici. Așa, compostul. Uite, aici cred că se va vedea și mai bine. Și acesta este buzunarul în fân. Aici e compostul și de desubt avem cartoful așezat pe pământ. Deci nu l-am băgat în pământ, ci pus la suprafața pământului. Și acum voi veni cu speciile suport. Va trebui să mă opresc pe ziua de astăzi pentru că din nord vine furtună. Haideți să vă arăt și vouă. Ia uitați ce nori vin. În partea aceea este Mureșul. Și nu cred că vremea mă va lăsa să mai lucrez prea mult timp. Am reușit să fac jumătate din rând, să pun speciile suport. Mi-am lăsat un semn acolo unde m-am oprit, așa că voi continua mâine după ce trece ploaia. Am folosit în această parte a rândului ca specii suport pătrunjelul, coriandrul, hreanul, inul, crăițele, gălbenelele, fasolea. Am mai folosit busuiocul, am folosit busuioc genovez și busuioc dark opal. Și sunt foarte curioasă și abia aștept să vă arăt și vouă cum se vor dezvolta cartofii în următoarele luni, dar și companionii lor. Ceea ce am creat aici nu este doar o cultură, este o simfonie vegetală și asta înseamnă pentru mine plantarea în companie. Asta înseamnă diversitate, înseamnă armonie, înseamnă sprijin și funcții multiple, specii care să se ajute și să se susțină între ele, care să relaționeze și să interacționeze
și nu doar sunete monotone și plate de monoculturi. Dacă te întrebi cum poți să aplici acest tip de gândire, acest concept de ghildă și pentru culturile perene, în următoarele zile voi planta și o ghildă perenă pentru pădurea comestibilă și bineînțeles că voi împărtăși cu tine toți pașii și cum voi face acest lucru. Așa că rămâi aproape, abonează-te la canal, activează notificările, urmărește pagina de Facebook pentru a fi la curent cu toate materialele pe care le public. Până data viitoare, îți doresc toate cele bune și spor în toate! Ceau!